Învață-mă să ajut. Modulul 1, lecția 1. Definiția comunicării, concept, forme și tipuri de comunicare. Subcapitolul 1. Introducere în comunicare, definiția, importanța și procesul comunicării. Definiția comunicării. Comunicarea este procesul de împărtășire a informațiilor, ideilor, emoțiilor și abilităților prin utilizarea de simboluri, cuvinte, sunete sau comportamente. Ea implică un emițător, care codifică și transmite mesajul, și un receptor, care decodifică și interpretează mesajul. Acest proces poate avea loc în diferite forme, cum ar fi verbal, non-verbal, scris și vizual. Procesul de comunicare este o interacțiune dinamică ce implică mai multe componente cheie. Expeditor creează mesajul, mesaj, informații, idei, gânduri împărtășite de expeditor, mediu sau canal, mijlocul prin care este transmis mesajul. Destinatar, persoana căreia îi este adresat mesajul, feedback, răspuns din partea receptorului către expeditor. Subcapitolul 2. Tipuri și forme de comunicare, tipuri, forme și bariere. Tipuri de comunicare. Comunicarea verbală este utilizarea cuvintelor vorbite sau scrise, comunicare orală, conversații față în față, apeluri telefonice, videoconferințe, prezentări, comunicare scrisă, e-mail-uri, scrisori, rapoarte, memorii, postări pe rețelele sociale. Comunicarea non-verbală, utilizarea limbajului corpului, a gesturilor, a expresiilor faciale, a contactului vizual, a posturii, a altor comportamente fizice pentru a transmite mesaje. Cele mai cunoscute moduri non-verbale de comunicare sunt kinetica, proxemica, haptica, cronemica, paralimbajul, care este tonul, înălțimea și volumul vocii. Forme de comunicare. Comunicarea poate lua 4 forme: intrapersonală, interpersonală, publică și de masă. Comunicarea intrapersonală, gânduri, autovorbire, reflexii interne. Comunicarea interpersonală, direct, față în față, între două sau mai multe persoane. Comunicarea publică. Atunci când o persoană vorbește în fața unui public numeros, discursuri publice, prelegeri universitare sau emisiuni media. Bariere în calea comunicării eficiente. Barierele în calea comunicării eficiente sunt obstacole sau provocări care împiedică schimbul de informații, idei, emoții sau competențe între indivizi sau grupuri. Aceste bariere se pot manifesta sub diferite forme și pot proveni din diferite surse, împiedicând claritatea, înțelegerea și eficiența comunicării. Bariere în calea comunicării eficiente. Bariere fizice, zgomotul, distanța, iluminarea slabă, problemele tehnice. Bariere psihologice, stresul, emoțiile, sănătatea mentală, lipsa empatiei. Bariere în calea comunicării eficiente. Bariere lingvistice. Lipsa unui limbaj comun sau niveluri diferite de competență într-o limbă comună. Jargonul, limbajul tehnic sau terminologia complexă pot crea bariere pentru persoanele care nu sunt familiarizate cu vocabularul specializat. Bariere culturale. Diferențe de valori, norme, credințe, stiluri de comunicare, obiceiuri sociale. Barierele perceptuale apar din cauza diferențelor în modul în care indivizi percep și interpretează informațiile. Întâlnim diferențe în percepția senzorială și în procesarea cognitivă, prejudecățile, biasurile sau atenția selectivă. Pentru a depăși aceste bariere, este esențial să se ia în considerare provocările specifice cu care se confruntă persoanele cu dizabilități. De exemplu, furnizarea de formate alternative pentru materialele de comunicare, cum ar fi utilizarea scrierii braille, caractere mai mari sau înregistrări audio, poate contribui la depășirea barierelor fizice și perceptive. Promovarea unui mediu inclusiv care valorizează diversitatea și respectă diferențele individuale poate contribui la reducerea barierelor psihologice și culturale, promovând o comunicare mai clară și mai eficientă. Subcapitolul 3. Comunicare inclusivă, principii și impact, provocări, stereotipuri și implicare. Principii. Folosirea limbajului care pune persoana pe primul loc, pune persoana înaintea condiției sale. Spuneți persoană cu o dizabilitate mai degrabă decât o persoană handicapată. Evitarea termenilor negativi sau diminuanți, utilizarea de termeni specifici exacti,
Atunci când descrieți un handicap, este preferabil să folosiți termeni specifici și exacti. Spuneți persoană cu paralizie cerebrală mai degrabă decât o persoană cu probleme motorii. Acest lucru ajută la evitarea generalizărilor și a inexactităților. Respectarea preferințelor individuale. Este important să respectați modul în care persoanele cu dizabilități preferă să fie menționate. Impactul cultural și social. Adoptarea unui limbaj inclusiv poate duce la schimbări pozitive în percepția persoanelor cu dizabilități în cadrul societății. Aceasta promovează acceptarea și reduce stigmatizarea asociată cu dizabilitatea, psihologic și emoțional. Utilizarea unui limbaj inclusiv poate îmbunătăți bunăstarea psihologică și emoțională a persoanelor cu dizabilități. Sentimentul de a fi respectat și recunoscut ca individ cu drepturi depline poate stimula stima de sine și sentimentul de apartenență, politic și juridic. Limbajul inclusiv poate influența politicile și legile. Un limbaj respectuos și precis în documentele juridice și în politicile publice poate promova egalitatea și drepturile persoanelor cu dizabilități. Acest lucru se reflectă în legile antidiscriminare și în politicile de accesibilitate. Exemple și provocări. În viața de zi cu zi, utilizarea unui limbaj inclusiv înseamnă să fim atenți la cuvintele pe care le alegem și la modul în care le folosim. De exemplu, în loc să spunem un retardat mental, ar trebui să spunem o persoană cu o dizabilitate intelectuală. Mass media joacă un rol semnificativ în modelarea percepțiilor publice. Utilizarea unui limbaj inclusiv în mass media și în publicitate poate contribui la normalizarea diversității și la promovarea unei viziuni mai inclusive asupra societății. Un exemplu ar fi reprezentarea persoanelor cu dizabilități în roluri pozitive și variate, mai degrabă decât în roluri stereotipe. Exemple și provocări. Școlile și universitățile ar trebui să predea și să promoveze utilizarea unui limbaj inclusiv pentru a contribui la formarea unei generații de persoane mai conștiente și mai respectuoase. Acest lucru poate fi realizat prin programe de sensibilizare și incluziune. În ciuda beneficiilor clare ale limbajului inclusiv, există încă provocări și rezistență. Unele persoane pot fi reticente în a-și schimba limbajul din diverse motive, inclusiv lipsa de conștientizare, obișnuința sau dezacordul cu conceptul de limbaj inclusiv. Este esențial să abordați aceste rezistențe cu răbdare și educație, explicând importanța unui limbaj respectuos și inclusiv. Evitarea stereotipurilor. Stereotipurile despre dizabilități pot fi dăunătoare și pot perpetua concepții greșite. O abordare eficientă pentru evitarea stereotipurilor este utilizarea limbajului de tip persoana în primul rând, care pune individul înaintea handicapului său, subliniind umanitatea acestuia. De exemplu, exprimarea persoană cu o dizabilitate mai degrabă decât persoană handicapată recunoaște faptul că dizabilitatea este doar un aspect al identității unei persoane. Evitarea stereotipurilor. Întrebați persoanele despre preferințele și nevoile lor, în loc să faceți presupuneri, favorizează o comunicare respectuoasă. Este esențial să se evite limbajul care evocă mila sau portretizează persoanele cu dizabilități ca fiind neajutorate. În schimb, utilizarea unui limbaj care le dă putere, care le respectă abilitățile și contribuțiile, promovează o imagine pozitivă. De exemplu, mai degrabă decât să spuneți, suferă de, este mai respectuos să spuneți, trăiește cu sau are. Implicarea persoanelor cu dizabilități în comunicare. Implicarea eficientă presupune includerea activă a persoanelor cu dizabilități în discuții și în procesele decizionale. O modalitate de a spori implicarea este crearea de conținut accesibil. Aceasta include furnizarea de subtitrări pentru videoclipuri, utilizarea textului alternativ pentru imagini și asigurarea compatibilității documentelor cu cititoarele de ecran, permițând persoanelor cu dizabilități să participe pe deplin. Implicarea persoanelor cu dizabilități în comunicare. Furnizarea de informații în diverse formate răspunde diferitelor nevoi. Acestea pot include materiale tipărite, înregistrări audio, braille și formate digitale accesibile pe diferite dispozitive. Promovarea participării inclusive implică încurajarea persoanelor cu dizabilități să ia parte la discuții, reuniuni și evenimente, asigurându-se că locurile sunt accesibile din punct de vedere fizic și că sunt disponibile facilități precum interpreți de limbaj al semnelor sau dispozitive de ascultare asistată. Implicarea persoanelor cu dizabilități în comunicare.
Promovarea unei culturi a respectului care prețuiește diversitatea și incluziunea încurajează dialogul deschis despre dizabilități și pune la dispoziția persoanelor cu dizabilități platforme pentru a-și împărtăși experiențele și perspectivele. Utilizarea de imagini inclusive în materialele de marketing, pe situri web și în rețelele de socializare asigură reflectarea diversității, inclusiv a persoanelor cu dizabilități. Reprezentarea contează, iar vizualizarea unor imagini diverse contribuie la normalizarea prezenței persoanelor cu dizabilități în toate aspectele vieții. Subcapitolul 4. Modele și teorii ale comunicării. Chomsky. Piaget. Chomsky. Dispozitivul de achiziție a limbajului. Construcție teoretică propusă de Chomsky în anii 1960 pentru a explica capacitatea biologică născută a oamenilor de a dobândi limbajul. Dispozitivul de achiziție a limbajului este un sistem neurologic preconectat în creier care le permite copiilor să învețe și să înțeleagă rapid limbajul în timpul perioadelor critice de dezvoltare. Chomsky. Dispozitivul de achiziție a limbajului. Punctele cheie ale teoriei includ capacitate născută. Copiii se nasc cu o capacitate inerentă de achiziție a limbajului, care este declanșată de expunerea la limbajul vorbit, gramatica universală. Chomsky a propus ideea unei gramatici universale, un set de reguli structurale comune tuturor limbilor, pe care dispozitivul de achiziție a limbajului îi ajută pe copii să le recunoască și să le aplice. Perioada critică. Există o perioadă critică în timpul copilăriei timpurii când dispozitivul de achiziție a limbajului este cel mai eficient, după care dobândirea limbajului devine semnificativ mai dificilă. Teoria dezvoltării cognitive a lui Piaget. Teorie despre natura și dezvoltarea inteligenței umane. Teoria pune accentul pe rolul activ al copiilor în construirea înțelegerii lor despre lume prin interacțiunea cu mediul lor. Dezvoltarea cognitivă are loc prin procese de asimilare și acomodare. Pe măsură ce copiii trec prin aceste etape, capacitatea lor de a înțelege și de a utiliza limbajul devine mai sofisticată. Teoria dezvoltării cognitive a lui Piaget. Teoria pune accentul pe dezvoltarea abilităților cognitive ca bază pentru o comunicare eficientă. Teoria sa este construită în jurul a 4 etape ale dezvoltării cognitive. 1. Stadiul senzorimotor. 2. Stadiul preoperațional. 3. Stadiul operațional concret. 4. Stadiul operațional formal. Teoria dezvoltării cognitive a lui Piaget. Etapa senzorimotorie. De la naștere până la 2 ani. Dezvoltarea se realizează prin simțuri și acțiuni. Este și etapa dezvoltării permanenței obiectelor. Începe să înțeleagă relațiile de cauză și efect, stadiul preoperațional, între 2 și 7 ani. O mai bună stăpânire a limbajului și a gândirii simbolice. Luptă cu logica și înțelegerea raționamentelor concrete. Prezintă adesea egocentrism. Teoria dezvoltării cognitive a lui Piaget. Stadiul operațional concret, între 7 și 11 ani. Gândirea logică despre evenimente concrete, înțelegerea conversațiilor, poate efectua operații logice simple. Stadiul operațional formal, de la adolescență la vârsta adultă. Abilități de gândire abstractă, gândire logică și concepte abstracte, formularea de ipoteze, implicarea în raționamente deductive. Subcapitolul 5. Tulburări neurologice, de dezvoltare și psihologice. Tulburări neurologice, tulburări de dezvoltare și factori psihologici care afectează comunicarea, deficiențele de auz și vorbire. Tulburări neurologice care afectează comunicarea. Tulburările neurologice pot avea un impact semnificativ asupra abilităților de comunicare prin afectarea diferitelor aspecte ale limba, discursul, funcția cognitivă, tulburări neurologice, afazia, disartria. Apraxia vorbirii, leziuni cerebrale traumatice, deficiențe cognitive, cum ar fi boala Alzheimer și demența. Tulburări neurologice care afectează comunicarea. Afazia, tulburări de limbaj, afectează capacitatea de a înțelege și de a produce limbaj, afectând vorbirea, scrierea, citirea, înțelegerea, expresivă. Afazie Broca. Dificultăți în producerea vorbirii, dar menține înțelegerea, receptivă. Afazie Wernicke. Vorbire fluentă, dar fără sens și înțelegere slabă. Tulburări neurologice care afectează comunicarea. Disartria.
Tulburare motorie a vorbirii cauzată de afectarea nervilor sau a mușilor implicați în producerea vorbirii. Poate rezulta din afecțiuni precum accident vascular cerebral, leziuni cerebrale, boala Parkinson sau scleroză multiplă. Afectează claritatea, puterea și coordonarea mișcărilor de vorbire și duce la dificultăți de vorbire sau la vorbire neinteligibilă. Tulburări neurologice care afectează comunicarea. Apraxia vorbirii. Afectează capacitatea de a planifica și executa mișcările necesare vorbirii, dificultate în inițierea sunetului vorbirii sau în secvențierea corectă a sunetelor, erori de vorbire inconsistente, dificultăți în producerea sunetului și articulare distorsionată. Tulburări neurologice care afectează comunicarea. Leziuni cerebrale traumatice. În funcție de gravitatea și localizarea leziunii, poate provoca afazie, disartrie, deficiențe cognitive, dificultăți de vorbire, modificări ale abilităților de comunicare socială. Tulburări neurologice care afectează comunicarea. Demența este declinul progresiv al funcției cognitive cauzat de diverse afecțiuni, cum ar fi boala Alzheimer, demența vasculară sau demența cu corp Lewy, probleme de găsire a cuvintelor. Poate duce la confuzie și dificultăți de înțelegere a limbajului complex. Tulburări de dezvoltare care afectează comunicarea. Tulburările de dezvoltare pot avea un impact semnificativ asupra abilităților de comunicare, afectând diverse aspecte ale limbii, discursului și interacțiunii sociale. Tulburări de dezvoltare. Tulburarea de spectru autist, deficiențe specifice de limbaj, ADHD, tulburări specifice de învățare, dizabilități intelectuale. Tulburări de dezvoltare care afectează comunicarea. Tulburarea de spectru autist este caracterizată prin deficite în comunicarea și interacțiunea socială, precum și prin interese limitate și comportamente repetitive, provocări legate de comunicarea nonverbală, contact vizual, gesturi și dificultăți în înțelegerea semnelor sociale și utilizarea limbajului în contexte sociale, întârzierea dezvoltării limbajului, ecolalia. Tulburări de dezvoltare care afectează comunicarea. Deficiențe specifice de limbaj. Se caracterizează prin dificultăți în dobândirea limbajului, în ciuda dezvoltării cognitive tipice și a absenței deficiențelor auditive sau neurologice, întârzieri ale stadiului vorbirii și limbajului, vocabular limitat, dificultăți gramaticale, dificultăți de înțelegere și exprimare. Tulburări de dezvoltare care afectează comunicarea. Tulburarea de deficit de atenție și hiperactivitate, ADHD. Dificultate în a rămâne pe subiect, întreruperea celorlalți, reglementarea interacțiunilor sociale, menținerea atenției în timpul conversației, urmarea instrucțiunilor, organizarea gândurilor. Neînțelegere atât în mediul academic cât și în cel social. Tulburări de dezvoltare care afectează comunicarea. Tulburări specifice de învățare. Citire. Dislexie, scriere. Disgrafie, matematică. Discalculie, poate afecta procesarea limbajului, exprimarea scrisă și înțelegerea, afectând abilitățile de comunicare în contexte academice și cotidiene. Tulburări de dezvoltare care afectează comunicarea. Dizabilități intelectuale. Limitări semnificative ale funcționării intelectuale și ale comportamentului adaptiv, care afectează adesea abilitățile de comunicare, întârzierea dezvoltării limbajului, vocabular limitat. Dificultate în înțelegerea conceptelor lingvistice abstracte, provocări legate de abilitățile de comunicare socială. Factori psihologici care afectează comunicarea. Factorii psihologici pot avea un impact semnificativ asupra abilităților de comunicare, ducând la dificultăți în exprimarea gândurilor și emoțiilor, înțelegerea semnelor sociale și implicarea în interacțiuni semnificative cu ceilalți. Persoanele afectate de aceste afecțiuni pot beneficia de intervenții psihologice sau de terapie logopedică. Factori psihologici. Anxietate, mutism selectiv, depresie, fobie socială, stres. Factori psihologici care afectează comunicarea. Tulburări de anxietate. Tulburare de anxietate generalizată, tulburare de anxietate socială sau tulburare de panică,
dificultăți în inițierea sau menținerea conversațiilor, în exprimarea clară sau în a vorbi în public din cauza fricii de o evaluare negativă, jenă sau nervozitate. Vorbitorul poate avea o vorbire rapidă, se bâlbâie și transpiră în timpul conversației. Factori psihologici care afectează comunicarea. Mutism selectiv. Incapacitatea de a vorbi în anumite situații sociale, școală, locuri publice, deși poate vorbi în alte contexte. Copiii cu mutism selectiv aleg să nu vorbească din cauza timidității extreme, a anxietății sau a fricii de consecințe negative. Factori psihologici care afectează comunicarea. Depresie. Afectează comunicarea prin provocarea sentimentelor de tristețe, disperare și stimă de sine scăzută, dificultatea de a se exprima, transmiterea emoțiilor, o voce monotonă, discurs limitat, dificultate la inițierea și susținerea conversațiilor. Factori psihologici care afectează comunicarea. Fobie socială. Tulburare anxioasă caracterizată prin teamă intensă sau evitarea situațiilor sociale din cauza fricii de evaluare negativă sau jenă, anxietate extremă în mediile sociale, care duce la evitarea vorbirii sau a interacțiunii cu ceilalți, roșeață, tremurături sau dificultăți în menținerea contactului vizual. Factori psihologici care afectează comunicarea. Stres. Poate provoca vorbire grăbită, iritabilitate și dificultăți în procesarea și răspunsul la informații. Deficiențe de auz și vorbire. Deficiențe de auz. Afectarea capacității de a percepe și procesa eficient informațiile auditive, pierderea auzului conductiv, pierderea auzului senzorială și pierderea auzului mixtă. Pierderea auzului conductiv. Dificultate în a auzi clar sunetele vorbirii, în special în medii zgomotoase. Se luptă să înțeleagă conversațiile sau să urmeze instrucțiunile verbale din cauza clarității și volumului redus al sunetelor primite. Deficiențe de auz și vorbire. Pierderea auzului senzorială. Dificultăți de diferențiere între sunetele vorbirii sau de înțelegere a conversațiilor, în special în medii zgomotoase. Pierderea auzului mixtă. Dificultate în a auzi sunetele vorbirii, a înțelege conversațiile și a urma instrucțiunile verbale. Deficiențe de auz și vorbire. Tulburări de vorbire. Afectează producerea, articularea, fluența sau calitatea vorbirii, bâlbâială, apraxie a vorbirii, dizartrie, tulburări fonologice, de articulație și vocale, bâlbâiala. Întreruperea fluxului de vorbire, tulburări de fluență, cum ar fi repetiții, prelungiri sau blocuri de sunete și silabe, poate provoca anxietate în ceea ce privește vorbitul și evitarea comunicării. Deficiențe de auz și vorbire. Apraxia vorbirii. Dificultate în planificarea și coordonarea mișcărilor necesare pentru producerea vorbirii, erori de vorbire inconsistente, dificultăți în inițierea sau secvențierea sunetelor vorbirii și dificultăți în coordonarea mișcărilor de articulare, disartrie. Deficiențe de auz și vorbire. Tulburări fonologice. Modele constante de substituții, ștergeri sau distorsiuni ale sunetului care afectează inteligibilitatea. Tulburări de articulare. Dificultate în producerea cu acuratețe a sunetelor vorbirii din cauza unor probleme de plasare, sincronizare sau coordonare a mișcărilor buzelor, limbii, palatului sau maxilarului. Tulburări ale vocii. Anomalii ale calității, înălțimii, intensității sau rezonanței vocii care afectează comunicarea. Subcapitolul 6. Concluzie și puncte cheie. Comunicarea eficientă este vitală pentru încurajarea legăturilor semnificative, promovarea colaborării și atingerea obiectivelor reciproce în contexte personale, profesionale și societale. Prin înțelegerea principiilor, proceselor și provocărilor comunicării, persoanele își pot îmbunătăți abilitățile de comunicare și pot naviga mai eficient prin interacțiunile interpersonale. Vă mulțumim pentru atenție!